Stimați telespectatori, bună ziua! Vă spun și astăzi, suntem în săptămâna mare a postului Paștelui. Săptămâna în care fiecare dintre noi, gospodinele, ne pregătim așa intens pentru sărbătoarea de Paște. Și cu curățenie, și cu toate celelalte treburi gospodărești, dar mai întâi de toate cu masa de Paște, nu? Cu ceea ce pregătim pentru ziua de Paște, pentru că și noi bucovinencele suntem gospodine, așa cum sunt toate femeile din toate zonele și țin foarte mult ca în ziua de Paște masa să fie bogată cu de toate. Eu astăzi am vrut să vă prezint așa cum pregătesc gospodinele toate bucatele pentru ziua de Paște. Și aici mă refer la pască, plăcintuțe, cozonac, pâine, ouă roșii, bineînțeles și friptura de miel, dar de miel se ocupă în mod special gospodarul casei. Și astăzi am spus eu așa să poposim în comuna Todirești, pentru că eu am o prietenă acolo, o gospodină desăvârșită, care știu că se pricepe foarte bine la pregătirea bucatelor și nu numai. O să vedeți dumneavoastră pe parcursul ediției de astăzi că avem și un frumos muzeu de costume populare și multe alte lucruri pe care le are gazda noastră. Vreau să le spun doamnelor, bună ziua și bine v-am găsit, așa, în toiul pregătirii intense pentru Paște. Bună ziua, bine ați venit la noi, la Doamna Tădărești, bine. Marieta Da. și doamna Ioana. Ioana Tabarcea, da? Da. Dumneavoastră sunteți fata dumneaei? Nu, Nora sunt. Nora. Ei, și să înțeleg aici în Todirești bine în urorile, așa-i? Da, Cu foarte soacrele. bine, că când ar fi fata mea, că eu n-am avut fete. Dar dumneavoastră sunteți mamă numai de ficiori? Da, doi fișori. Doi fișori ca două flori am și eu, să știți. Da, să vă Așa. trăiască. Înseamnă că cântecul pe care îl cânt eu vi se potrivește și dumneavoastră bine, nu? Da, dar eu am să vă spun și eu un cântec, la urmă. Vai, dar chiar mă bucur. Uite, eu știam că dumneavoastră coaseți foarte frumos costume populare, Da. pregătiți bucate, pentru că la așa vârstă pe care o aveți dumneavoastră, bănuiesc că de multe ori ați pregătit masa de Paște, Am de pregătit, am Crăciun și de alte pregătit. sărbători, nu? Da. Am pregătit. Eu văd că astăzi s-a pregătit așa mai intens doamna Marieta, nora dumneavoastră, ca să ne pregătească. Ce faceți dumneavoastră de Paște? Ce nu lipsește din casă? Păi, nu lipsește, în primul rând, pasca, ouăle, friptură de miel, drobul. Mâine îl trimiteți pe soțul la stână ca să aleagă un Să meluț, aleagă un da? meluț, sigur, sigur. Și cum facem noi păscuța? Hai să le spunem gospodinelor, fetelor mai tinere, așa, care încă n-au făcut, dar luați-vă un creionaș, notați rețeta, da? Așa, ia să vedem. Avem nevoie de făină. Sare, drojdea, ouă, zahăr, lapte, ulei Și și brânzica de vaci. brânza de vacă. Și toate astea le folosim aproape, fără brânză, să zicem, și la cozonac, nu? Mai puțin Sigur. la pâine, nu punem La foarte pâine mult nu punem zahăr. zahăr, sigur. Păi hai cu Doamne ajută, așa, să pregătim toate astea. Între timp, eu am să vorbesc cu doamna Ioana. Doamna Ioana, cum a fost atunci când dumneavoastră v-ați căsătorit și v-ați trezit singură la casa dumneavoastră să pregătiți bucate, să pregătiți mâncare, să pregătiți tot ceea ce trebuie la o sărbătoare, nu? Mai Da, ales la sărbătoare. da. Eu ca să vă spun așa de amarunt, nu sunt de aici, după pădure, din Codru, din comuna Arbore. Așa. Și-s venit aici în Todireș și când am venit la soacra mea era bolnavă și avea patru copii. Și soțul meu era a cincilea. Și m-a luat pe mine că era bolnavă. Eu o copilă de 18 ani aveam. La 18 ani v-ați căsătorit. Da, Așa era nu atunci. ne-am dat seama unde vin. Soacra mea era bolnavă, socru lucra la fabrică, era fabrică de spirit aici, și era patru copii mici, și am venit la soacra mea aici, și soțul meu s-a dus în armată după 2 luni de zile.
Și cum, așa se măritau fetele? Da, el nu era armată. De armată? Da, nu era armată. Și asta l-ați așteptat cât? 3 ani au făcut armată. 3 ani? Da, și eu am stat la soacra mea și am cătat de 4 copii, că ea era bolnavă, nu s-a putea lega nici la fuști, eu îmi rovodeam. Și am stat 4 ani. Și în ăștia 3 ani de zile soțul, militarul, ca să zicem așa, a venit acasă? A venit acasă. De vreo 3 ori acasă și eu am fost la el, am fost la Plenița prima dată, pe urmă la Vaslui, am fost și eu la el, am poză făcut acolo militar. Și pe urmă, după și s-a liberat, am mai stat la socrii mei, cam jumătate de an și n-am vrut deoparte. V-ați făcut casă? Da, ne-am făcut aici, ne-a făcut socrul meu o șură, o cumpărat-o. Și ne-am făcut casă în șură. Și am stat în casa aceea în șură, 2 ani de zile și am vrut să ținem o vacuță și o țineam la socrul meu și caram cu șubărul pleavă, că așa s-a dat înainte la vaș. Și duceam cu șubărul la vacă la socrul meu și o țineam. Și pe urmă am stricat șura aceea și ne-am făcut o casuță, dar nu asta, o altă casă. Și pe urmă zic, să mai car cu șubărul pleavă acolo, ne-am făcut un grajduț să țin vaca aici la mine. Și ne-am făcut un grajduț aici. Pe urmă, pe parcurs, am avut un copil, Viorela, cel mai mare. Și stam... Maestrii lucra la casă și stam în grajduț când vaca era dusă. Și așa de rău a fost, câtă noaptea îl leganam, că plângea, îl leganam. Cum îți copii mici. Da, da. Și ne-am făcut casuța așa și ne-am stat aici vreo câțiva ani. Pe urmă casa așa i-au căpat taburete și am stricat-o și ne-am făcut asta casă. Și aici am muncit și la pământ și... La toate și ele am țasut vravuri de țoale, am și aici de și aia parte. Vedem noi îndată. Da. Și am, noaptea stam până târziu, până la 12 și țăseam, vara meream la câmp, la prășit. Și o trecut viața și am 80 de ani. Da, ia spuneți-mi un pic așa, că acum dumneavoastră știți să faceți o diferență între... Cum au fost timpurile atunci când erați dumneavoastră, când v-ați căsătorit dumneavoastră și cum e acum când se căsătoresc atunci fetele? Era... Ia uitați că au mai venit aici două da, doamne. Nepoatele, nepoatele. Da. De la băieții dumneavoastră, da? Da, sunt nepoatele mele astea. Și cum erau atunci vremurile de care ne-ați povestit dumneavoastră, că v-ați căsătorit, soțul a plecat în armată da. Și așa mai da. Departe. Acum, cum vi se par... Timpurile de acum. Acum se trăiește foarte bine. Și după totuși mulți spun că se trăiește foarte rău, nu? Foarte bine se trăiește, mă, că dacă ai bani, mergi să-ți cumpiri tot de-a gata, atunci tot faci de mână și pânză ți sei și să-ți faci ca mășă. Amu, ai bani, mergi să-ți cumpiri de gata tot. Deci să înțelegem așa, doamna Marieta, o vorbă de la o femeie mai bătrână, să nu vă supărați că nu, folosesc supăr, termenul nu. Ăsta, nu. O femeie mai bătrână care a trecut prin mai multe, așa. Am trecut. Și uite că spune că noi totuși avem o viață de lux, nu? Putem spune. Da, avem da. De toate, nu? Mai ales de la Revoluție da. Încoace. Da, da. Dumneavoastră sunteți mulțumită sau mai lipsește ceva? Nu mai lipsește nimic, sunt foarte mulțumită. Uite, un om care este mulțumit, că alții spun că nu. E, cum să zic așa, mulțumim lui Dumnezeu pentru toate ce ne dă. Deci nu pot să cer mai mult. Și uitați că dumneavoastră totuși, cred că aveți sufletul așa împăcat. Sunteți împăcată sufletește, băiatul cu Nora dumneavoastră au și un magazin aici, o casă foarte frumoasă. Eu sunt doar vânzătoare. Nu e magazinul dumneavoastră? Este alături, de unde am ieșit eu. Așa, mă scuzați atunci. S-o fac o casă deoparte acolo și... M-au lăsat pe mine singur, că ei și trebuia să rămâi, da, dar și dumneavoastră nu tot așa ați făcut cu soacra? Ați spus să mergeți deoparte? Cum? Dar cum e la casa ta singur, nu e nicăieri, da, nu? Da, da, da. Într-adevăr, așa este. Și de când ați început să coaseți costume? Spunem la o nepoată să aducă un pic de făină, dacă mai trebuie un pic de făină, da, nu? Da, da, mi-am spus. Du-te în camară, în funcție, ia-ți într-o ligheană, acolo... S-a dus Raluca. S-a dus Raluca. Bine. Și numai două nepoate aveți de la băieți sau mai aveți? Nu de la băieță, este de la
cum să spun, la cumnată. Nu, eu vă întreb pe dumneavoastră, câte nepoate aveți dumneavoastră? Câți nepoți aveți? Cum, de la doi băieți numai unul? Nu e adevărat. De la băiatul ăla mare, de la Viorel, un băiat și o fată, un nepot. Da, și la da, sau la oraș. Și de la ăsta mic, de la Garofaș, are nume și de floare, vă dați seama. Da. Ce mult îi plac florile. Așa, un am băiat. Un nepot. Deci aveți doi nepoți și o fată. Da. De la copiii dumneavoastră. De la copiii mie. Să vă trăiască. Da, vă mulțumesc. Și mi-a spus dumneavoastră că le-ați făcut dumneavoastră multe cămăși, costume populare, la nepoți, la băieți, le-am la nurori, nu? Marieta asta este făcută tot de mama soacră? Tot de mama Marieta, soacră. Marieta, m-a spus că... Așa, o e foarte frumoasă. Și foarte dragă. Și fuste. Și fustele de catifia, da, care acum au început să se poarte iarăși, nu? Da, da, da. Eu am patru mele, două le-am făcut ei. Mai una la nepoata și aia la oraș. O perioadă nu s-a îmbrăcat costumul popular. Nu, știți și dumneavoastră, da, chiar. După aia, da, acum de vreo câțiva anișori, așa, un 4-5 ani, au început să-și facă costume. Da, pentru că da, foarte da, mulți, da, chiar și dintre bătrâni, și-au dat... Eu văd că la dumneavoastră încă mai sunt... Mai este scoarță pe perete, covor da, pe pat, da, țoluri, cum se zice... pe jos, tot dar... Tot sute de mine, tot așa eu m-am trezit de la mama mea, de copilă nică, am cusut și am țasut și tot am țasut și aici, nu știu, pentru și când am avut fete. Așa erau, așa, toate, așa erau toate casele. Dar după Revoluție au început chiar și oamenii în vârstă să dea jos covoarele de pe perete, da, să pună da, var lavabil. Da. Și tot mobilierul să se schimbe, da, numai din lemn masiv, îl punem din pal, că e mai frumos, nu? Așa, și uite, așa am tot schimbat toate. Ia că au adus fetele și puțină făină. După ce terminați de frământat, nu? Că să știți da, că și eu am, și eu fac acasă cozonac, da, nu la, acum mai nou la șcheia, că m-am mutat la șcheia, da, da. Dar și la Bălăceana, la mama mea, de micuță m-a învățat, așa cum ați făcut da, și... Da. Bine, dumneavoastră n-ați făcut cu ficiorii, dar cu nurorile. Dar dumneavoastră, da, acasă la mama, nu? Făceau cafe, nu, nu, vă pune, nu vă punea să faceți cu ea? Eu, băiatul ăsta mai mic, când țăseam, eu mergeam la școală și eu alegeam, țăseam. Și vine și mă controla. Mă, aici ai greșit. Nu te mai ajut. M-a ajutat cu mine la ales. Și are o carpetă, să s-o lăs numai de el făcută. El s-o coasă. Da. Uite ce frumos. Dar când era mai, mai micuț, la școală, bineînțeles, da, nu mai suferi nimic și aia astea o să dau foc tot ce am strâns aici. Da, deci unora nu le place, cu toate că sunt și lucruri... Și strâng aici, o să dau foc tot. Și migăloase și... A, răbdare multe. Și greu de întreținut. Și frumoase. E atâta muncă de pusă într-un covor sau, da, uite, de exemplu, într-o cămașă. Acum, după ce am frământat compoziția, o lăsăm să crească și după aia ne dăm... Până crește, facem foc. Ne dăm să... Da. Da, asta are grijă doamna Ioana. Da. Cu focul se... Mai nu pune-o la faină ca pe când... Doamna Ioana, și până crește, a luat-o acolo, până e pregătită pentru modelată păscuța și cozonacul, am venit noi aici în Casa Cei Mari, nu? Da. Sau cum se spune, da, aici la Todirești? Casa Cei Mari, da. Așa, în Muzeul cel Mare. Da. Muzeul care l-am făcut eu cât am trăit de o viață. Cam câte cămăși, câte costume populare aveți aici, știți? Știu. Eu, de exemplu, dacă vă iau una și mă duc cu ea la Suceava, dumneavoastră știți care lipsește? O știu. Eu am pus ochii pe asta și o să vă cer într-o zi să-mi o împrumutați așa și da, mie, împrumut, ca să fac un videoclip, o filmare cu ea, să vedeți dumneavoastră la televizor, uite acolo Nicoleta are o cămașă de la mine, da? Da, da, da. Ce amintiri aveți dumneavoastră legate așa de fiecare cămașă? Ia să vedem. Ce ne spuneți? Tare ne-a fost drag portul ăsta național, uitat ca să încep de aici. Asta e cu sute de vreo 4 ani. Fustă, pe urmă am văzut ăsta model, l-am început și pe ăsta și l-am făcut. Asta o am de la mama mea,
De la arbore. Asta n-ați cusut-o dumneavoastră? Eu am cusut-o. Dar când eram acasă. Când erați fată, nu? Da, când eram fată. Doamna, da. Dar parcă este nouă. Da. Parcă zici că ai cusut cât acum. Cât a fost jucată ca mea și asta, am dat-o la malancă. La băiețul mei, amândoi au fost la malancă și îmbrăcați cu ea. Zici că este cusut acum nouă. Dar cât vă ia, cât v-a luat dumneavoastră să coaseți o cămașă? O iarnă. Cât timp? O iarnă întreagă, nu? Da, o iarnă. Că eu vara nu am timp să cos, că mă duc la câmp. O iarnă, iarna și eu iarna cos. Și iarna coaseți. Da. Da. Și pânza o faceți tot dumneavoastră sau o cumpărați? Pânza. Pânza o materialul. O cumpărați. Este la arbore o femeie care ți iese pânză și am cumpărat pânză. Dar am țasut, când eram la mama, am țasut pânză. Și vi se pare greu, ușor? Cum e? Ușor, tare ușor. Îmi pare așa, când cos, uite, de tăti și alea, atâta ne de drag și cos cu o dragoste, de nu pot să spun. Și bănuiesc că vă și gândiți la ceva anume când coaseți, nu așa, da, de pănați amintirile, da, din copilărie, așa, nu? Din tinerețe, cum a trecut viața asta, uite, a trecut. Râd fetele de aici, da, din spate. Dar voi ați cusut? Ia să vedem care au cusut. Nu! Nu. Cusut. Numai eu. Noi am făcut servici. Dumneavoastră ați, dumneavoastră le-ați cusut lor, nu? Da, uite, da, la nora că... mea i-am făcut cămașă. Pentru și, că acum... și încă una și fuște, două, i-am făcut și două cămeși. Și a ies la antitoate. Hai să mergem mai departe. Deci cămașa asta are cam câți ani? Are cam... Câți ani aveți 40 dumneavoastră? 40 de ani, eu am 80. 80, dar are și ea, vreo 70. Așa, că dacă eu am făcut-o când eram la mama mea, nu? Da. Bine. Să nu spuneți că dumneavoastră coaseți și boandă. De... Am cusut și boandă. Și din astea? Uite, asta boandă am cusut-o eu. Așa e tot de la arbor, tot cusută de mine pe burdujel. Da, asta este tradițională arborelui? Da, zona, da. În arbore se poartă, da, cu prim brumăriu? Da. Așa. Uite, da, că nu știam. Și cam așa, tot de la arbori. Asta e cusută tot de mine. Am o 2 ani cu margele. Aveți și aici o cameră așa foarte autentică, rămasă. Uitați, tot în stil covor, tradițional. Tot cusut. Am, uite, acolo am țasutite și așa l-ai cusut și cu asta tot. Asta se cheamă Liliacu și așa la național. Așa, a, pentru că și motivele astea, da, au un nume, da, nu? Da, da. Dar la... la pe pat cu pansele. Dar la oamenii în sat, ați cusut? Nu. N-a venit nimeni să vă ceară să coaseți? O venit câți, dar n-am cusut la nimeni. N-am țasut. Bine, dar aveți atâtea mari de cămăși, de ce, da, să nu... Mi-a fost drag. Și câștigați un bănuț, pentru că și de cusut, într-adevăr, necesită mult timp, dar... Da. Bănuț am o pensioară de 4 milioane de la colectiv. 400 de lei. Da. Deci aici partea cu pensia cu asta nu, da? Asta tot e cusută. Așa se poartă aici în tot direct, ca trințele astea poartă. Sau le-ați făcut nu dumneavoastră așa mai eu le-am făcut așa. Le-ați mai îmbunătățit, nu? Da. Să nu spuneți că covorașul ăsta este cel făcut de băiatul dumneavoastră? De băiatul meu, când era îmblat la școală. Ia să vedem un pic mai bine. Ia să vedem. Și păcat că am avut, am făcut la biserică, de la arbore a dus la biserică, un ștergare cu, pe o parte Iisus Hristos și pe o parte Maica Domnului. Tot ales în pânză, dar foarte greu. Și băiatul meu ne-a ales unul ca să-l pun pe cruci când mor. Și l-am dat la mănăstire de Papadure. Aha, dar dumneavoastră aveți timp, da, vorbește și soțul. Pe soțul cum îl cheamă? Constantin. Domnul Constantin, ai venit o leacă încoace și dumneavoastră. Da, uite, dar spune în codru. Nu, da, ai venit o leacă, nu veniți lângă mine dacă vă cheamă așa o fată frumoasă, nu vreți să veniți? Dar eu am vrut să-l îmbrăc și pe el, dar nu am vrut. Domnul a rămas așa... Acum nu ne mai îmbrăcăm în costumul popular, cum era odată când chiar oamenii și pe lângă casă îmbrăcau costumul popular, da, că așa era, da, pe timpuri, că da, știu că îmi povestea și mie bunica. Eu de copil, când eram copil, mama așa m-a purtat cu catrință, cu a mea și în zi de lucru, zilnic, așa. Dar nu așa, cu flori. Și cu flori, dar mai cum, nici. Dar cum ați întâlnit-o dumneavoastră pe doamna Ioana? Ia spuneți-ne, cum era îmbrăcat am atunci? Am întâlnit-o, i-am luat cu vasile în pădure și eu tot. Și ne-am întâlnit în pădure cu vasile și ne-am dragostit și ne-am luat. În 55, pe 3 iulie, ne-am căsătorit.
acum... În 1955 da, v-ați căsătorit? Da, în 3 iulie. Acum avem 62 de ani de când suntem căsătoriți. Vai, ați făcut și nunta de argint? Am făcut de toate. Dar acum la bătrânețe e gata. De acum mai stați liniștiți? Nu, putem câte și două gândi. Dar cum ați putut dumneavoastră așa să vă însurați și 3 ani să stați departe de doamna Ioana? Cum? Așa se însurau atunci ficiorii? De ce nu v-ați însurat după armată, nu? Dacă ne-a fost dragi și am luat-o. Bine, și-ați luat-o și-ați plecat. A luat-o. Nu, cum stăteați la armată acolo, vândeați? Măi, dacă se duc... Da, avea voie să meargă la hora satului? Pe la bal, pe la horă? Nu. Dacă... Nu, dacă era măritată, stătea cu soacra, nu? Da, acasă. Ați avut o mamă bună, așa, deci un pasnic de nădejde, nu? Da. M-a avut. Eram în armată, eram cu gândul tot la dânsă, era frumoasă și eu... militar. Ce vă gândeați, poate nu mai găsesc acasă când mă întorc, nu? Da, mă gândeam să dezarcez de armată. Ați avut gândul ăsta, nu? Da. Da, dumneavoastră ați prins vreun război din ăsta sau nu? Am prins a doilea război mondial. L-ați prins. Aveam 9 ani de zile. Și au venit rușii, au intrat aici în 44 și ne-au evacuat și am fost în Nitoc. Evacuat și în Patrauți. Și a venit toamna acasă în septembrie și aici era... Ați mai găsit acasă ceva? Nimic. Tata meu a fost la fabrica, de spirtul a fost fabrica aici. Și deci dumneavoastră erați copil, dar tata a făcut războiul, cum s-ar spune. A fost al doilea război mondial. Și tata, dacă a fost la fabrică, era în blacul rușu, oameni din Togești, tata cheamă Alexandru, zicea Sanduțu. S-a dus o fol la fabrică și ne-au răscolit în șurul tot, ne-au scos paie de pe tot ca ta cu sulița spirtă. Și când am venit de război, dezastru. Amu când le spune aici, cine ați fost oameni înapoiați? Dar noi n-am fost înapoiați, toți aceiași oameni au fost, da. Așa au fost războiul. Așa erau și timpurile atunci. Timpuri, da. Acum e altă modă, alte timpuri, totul e mecanizat. Nu vedeți acum, mai că nici pâine nu mai faci, că te duci la magazin și o cumperi, da, da, nu? Acum bagă unde am pâine, zic, dacă e proaspăt, dar noi mâncam turcii de orz, spacuci, orz mașinal la Moareș, puneai turcii pe plită, puneai lapte dulce și ieșea țapli și le mâncai așa. Și în 47 a fost foame, ce n-aveai nici turcii, n-aveai nici... cartofi, n-avea nimic, foamece, în 47, și ne-au pucat, dacă îi spune aici, cine, voi, cu tare. Ce povestiți acolo, nu? A, povestesc că eu... Din filme povestiți, nu? Așa vă spun copiii, nu? Vă spun o treabă. Eu am fost 25 de ani șofer și pe timpul Ceaușescu nu exista să bei sui la volan. Și acum când îi vezi când vin la privat, mergi la volan, băi, băi, hai, și știi de ta. A, nu știi. Acum învață ouă pe găină, că așa e cam, nu? Da, da. Cam da. Așa s-au întors timpurile, da. Asta e. Asta e. Nu, eu uitat, de ce nu uitat, dar ține și nu știu greutății care le-am petrecut noi. Noi și aici... ați spus că ați fost șofer, nu? Da. Câte accidente ați avut dumneavoastră în absolut. Câți ani de șoferie? Absolut. N-am omorât un pui de găină. Dar băuturi la volan nu s-au existat și spunea șeful de autobaz așa, grăbiți-vă încet. Nu mi-a duceți plan de accident, mi-a duceți plan de producție. Așa. A fost la autobaz a doua, era Firisel, șef de autobaz, și a lucrat cu oameni de la Balasea, dacă spuneți, cu Busuioc, cu, da, da, da. Așa, cu Sasu, cu ce. Și ați ieșit la pensie de la... serviciu de șofer, nu? Da. Ca să zicem așa. Nu m-am gândit niciodată că voi ieși la pensie. De moarte m-am gândit dacă fiu pensionar niciodată. Eu am lucrat la gara la Burdujan, la transport de mărfuri. Și eram de la autobază 2, încadrat la... Era contract cu CFR-ul. Și acolo la gară. Și acolo ieșea la 62 de ani la pensie, muncitori. Era a CFR-ului. Când împlinea 62, mai făceam câte 3 luni zile, spunea că o centrală și aveam 54 de ani, mă gândeam încă 8 ani de zile, mult. Mult, nu? Și ca, în 89, pe 20, 28 de autobază, ce prezent la canal, paznic, nu am nu să știa de revoluție, nimic.
Zic, tovarășel, zic, da, am și o familie. Băi, mergi ori nu mergi? Paznic acolo luni de zile și pe urmă le-a scapat o an zile. Trebuia să lucrezi pe basculă. Și m-am dus și am ajuns pe 20 decembrie acolo. Și când am ajuns în Constanța acolo, au venit o șofer de sara de pe lucruri, pe canal. Uite, abarșa, dar și faci? Zic, am zis, rău e nimeritul, rău e nimeritul. S-a fost zvonit cu Timișoarul ăla la aparat. A, deja începuse, da. Da, începuse. Și de asta vă spun că am mers și m-am prezentat pe 21 la coloană sus, acolo, la șef de autobază, cu ordine de plasare frumos și pe 22 dimineața ne-a ducea la bloc, unde stăteam. Și un șofer de umor, care cunoșteți Constanța? Eu în 87 am fost cu mașina mea, îndeplinit, am fost la aprizonare. Și am stat 3 luni zile, cunoșteam toată Constanța cum cunosc-o zile. Și am zis, care cunoști? Eu cunosc. Suiei și am mers la autobaz și am zis că vrea să cumpere un butoi de tablă, că el avea sobă de motorină acasă, de humor. Și am intrat, și când am intrat la poartă, doar mă cunoșteam, de 10 ore am intrat în 87. Ia tabară, dar ce faci? Și a venit la canal, rău e nimerit. Dar de ce a spus asta? S-a zvonit. Pe 22, și a putut atacul. Și dar dumneavoastră nu știați că începuse în țară un pic de agitație? Și am venit șerpi la Ovidiu, este o comună, Ovidiu, care da. A intrat în Constanța. Și șoferul și-a luat un butoi de motor și a mers în Constanța. Când am ajuns în fața alimentării în Constanța, au venit vreo 15 braconieri și acuțișii și îi duci la poarta albă. Și ai să șoferi și a plus, dar nu e autobuzul meu, cum și ne duci dacă nu-i găsi. S-a întors, s-a suit și s-a dus. Și când m-am uitat eu pe cantina CCH-ului, s-a suit pe Oscar niște bagabonți, Oscar și-a luat tabloul cea rușuiesc așa cât o ușă, a luat tabloul și bof, o trece jos. Ce-a spus? Ce ați zis? Ce ați gândit dumneavoastră dar atunci? Dar eu m-am gândit așa, băi, ce se întâmplă? Numai vorbei și avea și aresat, dar mă, dacă dai tablou și ala jur, l-o spart. Ce se întâmplă? Și-o venit la alimentare acolo și-o lua și de pe alimentare tablou și aia o dat foc tăt și când a intrat alimentare. Ați auzit zvonul care... O, de colă, teran, a fugit teranul și așa de momentul de față s-a luat o bramboreală. Vapoarele în largul mării urla, locomotivele în gară urla. Ce a spus? Începe un alt război. V-ați gândit la asta? V-a trecut prin M-am minte? M-am gândit așa că nu mai văd tot direșul. Troleu, tot cu lumina aprinsă, decupat. Lumea a început să iasă deja în stradă atunci. Așa acolo am stat până pe 24 ianuarie. Cum? Din decembrie până în ianuarie ați stat acolo? N-ați venit în tot direște acasă? Nu, cum să zic, am avut ori de plasare pe luni zile. De pe 20 decembrie până pe 20 ianuarie. Și acolo m-au prins revoluția și acolo a stat. Și era Tasoti, șef de autobaz, dar am telefon, tovar, șef. M-a ales să mă urăși. La aia doi revoluția, acolo stai până... Și-au venit pe 6 ianuarie 90, au venit un autobuz la autobaza, unul la lucru. O dat telefon și nici pasăre nu mai circula pe canal. Și-au venit la lucru acolo și așa, și odată era unul Floră, șef de colon, a dat telefon la Seava, de la Seava a dat telefon la București și a zis așa, autobaza 1, dacă v-ați prezentat acolo, aveți șoferi și mașinile care pot merge pe picioarele lor. Într-un cuvânt, să nu mă povestim așa prea multe, v-ați întors în Suceava. V-ați întors aici. Șef de colon pe parcurs, s-au venit tăce autobazele acasă. Oricum, care... la noi în Suceava nu era chiar așa o mare agitație, nu au ieșit foarte mulți în oraș, pe străzi, cum au ieșit în București, Timișoara și în alte orașe mai mari. În Constanța au fost... Foarte mult. Și nu m-am gândit vieși. Când m-am văzut acasă, am pupat pământul, zic, mulțumesc Dumnezeu că m-am văzut casa și femeie. Într-un cuvânt, era mai bine pe timpul lui Ceaușescu sau acum? Era mai bine.
De ce era mai bine? Era mai bine așa. Aveai servici, copiii dai la școală, făceai contract cu îndeprinderea, făceai 3 ani de zile școală și vedea obligat să-i dai servici îndeprinderea. Dacă nu dai... Și căsuță, da. Plăceai școlarizarea. Dar mă, cine îți are grijă? Ai copii, cine îți are grijă, mă? Probabil de aia se și întâmplă atâtea în lume. Bloc aveai, apartament aveai, că am auzit că aici, da, că nu o dau mâncare, dar nu muri niciunul de foame. Așa, aveți dreptate. Uite, un om la o etate, câți ani aveți dumneavoastră acum? Pe 28, acum am plinit 82. 82 de ani, mulți înainte și sănătoși, să dea Dumnezeu. V-am spus că așa e și la 62 și eu mă gândeam, aveam 54 de ani și am la 1 mai, am 27 de ani de pensie. Nu mai m-am gândit. Și tot alături de doamna Ioana, nu? Da, dar nu îi spate. Acum, cum împărțiți dumneavoastră așa o zi de asta mare, nu? Că acum vi se pare ziua mare, nu? Prin muncă. Prin muncă. Și acum tot munciți? Da, dar nu, dar aveți de toate acum. La ce mai munciți? Am cal, am vacă, pământ 2 hectare. Mai munciți pământul acum? Da, cum? Aveți putere încă? Cât? Așa. Cât ne mai ține Dumnezeu, așa, în putere, nu? Ei sunt oameni întotdeauna și văd și la 13 milioane de pensii și îți mai trebuie și ei. Care s-au născut, doamnă, din oameni? Gospodare și-o muncit, și-o muncit, și așa care nu. Și când o vedeți așa dumneavoastră pe doamna Ioana că tot coase seara sau... Nu avem dificultăți. Sau iarna când nu prea este multă treabă, ce îi spuneți? Sunt dificultăți, chiar să iarna, de exemplu. Ea se culcă la 11, eu la 9 mă culc și când se culc ea la 11, eu mă trezesc, nu mai pot dormi. Bine, mulțumim domnul Tabar, cea sănătate. Hai să în continuu cu cusutul. Știți ce spune o doamna Ioana? Că ar fi bine așa, cât ne mai povestiți dumneavoastră câte ceva despre costumele astea. Știu că și închestrițați ouă. Da. Nu numai că da, le vopsiți așa. De copilă mică închestrez de când ne întotdeauna. Ia să-i spunem la doamna, la o nepoată de-a dumneavoastră sau la doamna Marieta să aducă, să pregătească ouțele așa ca să le închestrim, da? Doamna Maria ne-a spus, dar eu aici în camera asta când eram copil, ce făceați? Veneam la mătușa torcea cu furca aia și eu îi făceam țări aici. O mică șezătoare, nu? Da, o mică șezătoare. O mică mare șezătoare, că mama mea mă certa tot timpul, că stai numai la mătușa. Dar mai venea cineva pe lângă dumneavoastră? Da, venea surorile mele, pentru că eu am 5 surori și veneau și ele. Deci dumneavoastră ați mai învățat și alte fetițe, nu? Sau, sau poate, poate că nu învățat, dar vă ajutau, nu? Mă ajutau. Ce eu... făceau? Suveici, nu? Că știu și eu de la bunica mea. Țeje îmi făcea. Și eu țăseam. Și costumașul ăla de acolo? Da, l-am costumat la o nepoțică. La nepoțica lui doamna Marieta? Da. Ăla frumos și el așa micuț? Da, că ar să vii pe drum. Deci așteptăm și o nepoțică, nu? Să dea Dumnezeu să fie așa. Da. Și ia mai spuneți-ne, dumneavoastră ați contribuit la vreo cămașă de pe aici, așa cu munca sau la vreun covor? Nu, n-am contribuit, dar eu ajut tot timpul când le scoate la aer, când de exemplu și ieri am venit, am ajutat-o, hai să le punem așa, hai să le așezăm, hai să le călcăm. Pentru că mătușa ea are o vârstă, nu chiar poate tot. V-a împrumutat vreo cămașă când a fost o horă sau o nuntă la care ați mers? Da, tot timpul. V-a împrumutat. Toată lumea din sat vine și ia cămăși de la mătușa mea. Dacă cunună cineva, vine și ia cămăși. Își alege pe măsură, nu? Că văd că sunt și mai mari și mai mici. Da. Dumneavoastră nu le-ați făcut toate numai pe măsura dumneavoastră, nu? Nu. Ce a zis? Poate mă îngraș, poate mai slăbesc, nu? Da, m-am slăbit că eram mai... Dar cine vine să ia o cămașă de la dânsa trebuie bine păstrată, că e foarte pretențioasă. Mi se pare și normal, dacă iei un lucru curat, îl aduci tot curat înapoi și întreg, nu? Și-a depus foarte multă muncă. Ați cusut vreo cămașă dumneavoastră? Nu, n-am cusut. Dar v-ați prinde? Am încercat să cos și copil când eram acasă. Cât ați reușit să faceți din ea? Nu știu dacă am reușit atâta și mi s-a părut mult. Migăloasă muncă, nu? Da.
foarte, foarte, foarte greu. Deci chiar mătușa mea e de apreciat. Eu pot să spun că e o femeie model în tot Direște. A cusut foarte multe cămăși, muncește foarte mult, chiar și la vârsta ei. Muncește, coase, dumneavoastră, acum, cât ați spus că aveți? 81, împlinesc pe 11 noiembrie. Cu un an mai mic decât soțul, așa, da. Deci sunteți aproape, aproape, da, nu? Aproape, țineți, da. Țineți strâns la vârstă. Da. Și mi-e drag tare cu sutura, să lucru în continuu, zi și noapte. Spun că am discuții, că eu stau seara târziu și cos și el mă huiește că du-te și stăge lumii dacă eu nu pot dormi. Da, acum când e răcoare, bine că vara nu prea coase, ți-a zis, nu? Vara nu. Nu aveți timp, vara, sunteți obosită. Vara n-am timp, nu, mă duc la prășit, la câmp, prin grădină. Vara n-am răbdar, stau în casă. Intrați târziu în casă, nu? Da. Când se întunică, atunci așa intrați în casă, nu? Da, iarna cât cos. Și acum ne dăm la făcut și ouțe, dar văd că dumneavoastră nu le vopsiți așa numai simplu cum fac marea parte. Întâi le încistresc frumos și apoi le bag în farbă și apoi după și le scot din farbă, le usuc și le bag în rul într-o tavă ca să se topească și araș le șterg cu o cârpă de lână ca să se aducă șara de piele. Și cum, ce desene le faceți? Așa, ce vă vine sau aveți anumite modele? S-a numit, uite, ăsta care îl fac acum, e Racu, se cheamă. Cum? Racu. Știți că este o poveste, Racu, Broasca și o știucă. Nu mai știu. O poezie. Așa, și... Racu, și are vreo legătură Racu cu... A, nu, da, așa, denumirea modelului. Și ce alte modele mai aveți? Da, Crucea Păștii, Laba Gâștii, se cheamă, așa îmi spune mama mea. A, că de la mama dumneavoastră ați... Da, de la mama mea am învățat ancestrii oaule și am mai avut o soră, o am și acum, e la arbor, dar ea nu s-a învățat. Să știți că nici eu nu fac așa ouăle cum le faceți dumneavoastră, eu le vopsesc doar colorate, roșu, da, simplu, da, galben, verde, da, albastru, așa e mai ușor. Marea parte cam așa fac. Da. Dar vedeți că dumneavoastră le faceți într-un alt fel, la munte se fac închistrite, dar... Da, cu mai multe culori, nu știu cum, așelea nu știu. Mult mai complicate, dar da. Și pentru asta necesită puțin timp, nu? Da, da. Și orice fel de ou, adică de găină, de rață? Poate să fie oricare ou, dar este de rață și mai ales care e culoarea mai albă, nu roșu. Să fac, când le ștergi de seară, rămân tare frumoasă. Frumoasă, așa. Nu? Bănuiesc că și pentru lucrul ăsta aveți o leacă de vorbă cu soțul, nu? Ce spune? Da, ce e atâta desene, da, cum? Să vă povestesc odată, am avut o mătușă. E moartă, și-o venit să-i încistrez cu ouă, că mai multe femei din sat vin la mine să-i încistrez cu ouă. Și aveți atâta răbdare, atâta timp să faceți? Da, mi era drag. Și o venim atușa mai dimineață. Și eu încistream și ea le ștergea de seară. Și pe urmă a venit o nepoată de ei, uitați, acum îl bagăm... Așa, în culoare, nu? În culoare. Și culoarea cum o faceți? Roșu. Roșu cum vrei, înainte să facea... Nu, dar cu ce colorați apa? Sunt de cumpărat niște plicușoare. Știu că mai eu mai făceam, da, și cu coș de ceapă. Da, și cu sau... coș de ceapă, da. Da, și cu coș de ceapă să mai. Ci că e mai natural, nu? Da. Mai bio, așa. Da. Și apoi, cum vă povesteam, a venit mătușa și ea și pe urmă o nepoată ei era gravidă și a zis, fă-mi nii ca să nu mai aștept. Și mătușa, când eu i-am început să-i fac ei, mătușa s-a învârtit odată roata, avea o fuștă creață, așa s-a învârtit și cum era oaule scoasă pe o cârpă jos, o calca pe ou și o cica pe ouă, dar eu stau de azi dimineață și am tu-i faci și ei. Și s-a fost supărat. Supărată. Da. Da. Și dumneavoastră tot așa faceți sau nu? Sau le face soacra? La mine le face mama soacra, ea le face pe toate. Așa. Eu sunt cu bucatele. Așa vine mai multă lume din sat la închestrit ouăle. Înseamnă că toată săptămâna mare faceți... Am o zi anumită, când e atunci în ziua și aia o fixăți, ca să vii... Joia, nu? În joia mare se fac ouăle, nu?
Da. Dar de ce se fac? Se spune că în Joia Mare se vopsesc ouăle. Da, eu cred că... Că atunci mama lui Iisus a mers cu coșul de ouă. Da, au mers când Domnul nostru Iisus Hristos era răstignit pe cruce, au mers cu un coșuleț de ouă și l-au pus la picioarele lui sub cruce și curgea sânge cum era batut cu de acolo obiceiul de a vopsi ouă pentru Paște, nu? De asta s-a făcut din sângele lui ouăle roșu și de asta s-a fac ouăle de Paște colorate. Da, este, este drept că... Ia uitați ce frumos a făcut ouă ăsta. Da, ăsta e aproape gata. Este drept că ouăle care se vopsesc în Joia Mare chiar nu se strică niciodată? Da. Oare așa? Da. Sau e doar o vorbă care da. Se spune? Uite, mai ales și dacă mergi, că să mergi, cred că în toate părțile, cu Pasca la Sfințit de Paște. Da. Și dacă sfințești, ouă poți să-l ții și o an de zile, dacă e sfințit, nu s-a strică. Dar știți că eu am încercat, să spunem, varianta asta așa? Da. Pentru că tot am auzit vorbindu-se, dacă faci ouă joia și le ții un an, doi, zece, cât, da. Nu se strică. Și să știți că nu se strică, dar știți ce se face din gălbenușul din interiorul oului? Sau că eu l-am spart. Ca un chihlimbar, ca o pietricică, atâta de micuț se face, deci mic, mic de tot. Zici că ar fi un chihlimbar, o mărgică așa mai mare. Da, deci să da. Știți că au dreptate oamenii care spun vorba asta că nu se strică ouăle. Da, da. După ce terminăm cu ouăle, mergem să vedem cu Pasca, dacă cresc, da? Dacă o crescut, a luat. Asta ce este, doamna Ioana? Sucală. Sucală de făcut țești la țasut când țești la război, la când statele. Când făceați covoare, nu? Da, făceam covoare, țoale. Ia, hai să mergem mai departe. Aici ce mai aveți? Aici furcă de tors cânipă. Și aia este cânipă chiar, așa nu? Așa e cânipă. Și torșeam și cu fusul, dar eu aveam asta și torșeam, să cheamă furcă cu roată. Și torșeam cânipă și fășeam murzală la țoale și fășeam și pânză. De asta avea și bunica mea, dar se toarce și lână. Și? Și lână da, se toarce da, la ea, da, nu? Și ele, da. Și apoi știu că se și colora lână, se punea da, pe, s-a băpse, da, pe o roată așa în care da. Se făceau, cum se răscitori și îl fășeai scule și îl băpseai. Și pe urmă pe... Bea mânele din nou? Anumit sunt... Pe roata aia, așa? Da. Că am și deșele în pod. Vârternit se cheamă. Și așa. Puneam tort acolo și depanam și pe urmă faci țăși, țăseam, țoale, covoare. Pe care le-ați pus toate acolo sus, da, pe dulap, nu? Da, le-am pus acolo. Aveți o stivă... Am și deșele. Eu cred că dumneavoastră v-ați pregătit așa și pentru o fată, nu? Ca să-i faceți așa, zestre, cum eu era când odată. Am fost nireasă și am venit aici cu nunta, cu zestrea, trebuia și lada în caruță plină și pe caruță așa zestrea așezată. Și ne aduc aminte când anașa mea, Irina, era nună mare. Și când nună mare așeza zestrea în caruță cu doi cai, au venit după mine acolo în codru. Și striga... Să trăiască nirea sa, că eu fost draga lucra și s-o umplu caruța și de lână și de buș pe doi cai eu duș. Și erați mândră dumneavoastră da, nireasa, nu? Da, că m-o laudat, eu eram în față. Mai ales că nu erau numai laude, nu? Da. Era și... Da, și realitate. Și când am venit aici cu caruța, cu cai și am intrat că aici asta. Dar cum se aducea atunci zestrea? Vai, ce frumos, ați început un subiect așa. Cum se aducea zestrea? Înainte de ziua odată nunții, nu? Că, nu? Sau cum era? Când vinea nireasa. Nireasa era în față și înapoi vravuțul cu zestrea. Mergea mirele acasă la dumneavoastră, da, vă lua. Da, și m-a aducea, m-a adus aici. Și când am intrat la socrii mei în ogradă, cu caruța, cu zestrea, podul a fost cam slab și s-a rupt podul, atâta zestrea avem. Era o mireasă bogată, nu? Da, s-a rupt podul la poartă și a rămas cu caruța în șanț. Păi, acum aveți noroc că nu aveți pod aici. Când nu, o să fie nu. Să ia zestrea asta toată de aici, nora dumneavoastră da, sau nororile, nu s-a rupt. Nu o să tragă mașina la deal, că acum nu mai mergem cu căruța, cu mașini, nu? Cu... Și când am venit prin pădure, doar aveam și eu gajiși acolo, în codru. O legat... O ceru vulpe.
o șaru hulpi și le-o da hulpi, dar era pădurea nu crescut mare atunci și o lega câte un copac de acolo unde ești, s-a îndoie așa și-o făcut vă zeci rânduri, de rânduri legați copaci și de o parte și de alta să nu putem trece. Le părea rău că pleacă o fată din sat, nu? Așa, gospodină. Da. Și, așa. Cum, și cum au făcut atunci? Vătăjăii, nu? Au dat copacii la o parte și a trecut. La o parte și huieau toți că avea de dezlega copaci și tot treceam, mereu mai încolo alți doi legați. Vai! Da. Au avut treabă, nu? Au avut treabă de lucru și huie, dar na, s-au trecut și am venit. Spun, când am venit, s-au rupt podul la poartă când se trecă o gradă cu doi cai frumoși. Era la fabrica, aici fabrica de sfir și era doi cai fucuși așa frumoși. Dar ia spuneți-mi dumneavoastră, doamna Ioana, așa, văd că aveți atâtea amintiri frumoase și plăcute. De ce vă pare rău că n-ați fi făcut în viața asta așa, până în prezent? Aveți așa o părere de rău în sufletul dumneavoastră sau... Nu-mi pare rău de nimic, și am vrut, așa am făcut. Atunci. Mai ales lucrurile astea, țasut, cusut. Omul meu a fost tot șofer, eu acasă am făcut și am vrut eu. Și animale am ținut. Ați fost și femeie și bărbat, nu? Da, într-un cuvânt. Am și cosit. Dacă mă credeți, când era colectivul, umblam ca să fac zile multe, că să fășea zile multe atunci dacă aveai, îți da pâine. Și coseam cu coasa la grâu. Ia uitați, nu știu cum o să împartă în urorile toate cămășile astea când dumneavoastră o să hotărâți asta. Da, ele, cum, le-o mai da și eu mai înainte, că noi vedea că slabă. Dar amului mai eu câteodată, într-o duminică una și într-o duminică alta la biserică mă mai duc. Și le-o împărți. Rând pe rând le purtați așa, le mai scoateți la aer, nu toate cămășile. Da. Doamna Ioana, mergem acum să vedem ce au făcut fetele în bucătărie. Mergem să vedem dacă au gătit cu cozonașe. Cred că l-au terminat până acum, nu? Da. Da, stați, doamnă, puțin, că vreau să vă fac un cadou. Uite, vă donez asta cam așa. Eu, dumneavoastră, de la mine să o aveți amintire. Nu este prea mult, totuși? Nu. Și asta vă rămân datoare? Ce să vă fac eu pentru cămașa asta? Nu, vă fac un cântec așa pentru dumneavoastră. Faceți-vă un cântec cu codru meu, cum... Am trăit în pădure, eu acolo am crescut în codru. Dar dumneavoastră mai înainte mi-a spus că vreți să-mi dați două cântece. Da. Pe care eu după aia să le pun așa pe o, da, vreți, pe o melodie, da? Vreți ca să vă povestesc cam un cântec? Ia, hai spuneți-mi așa un cântec și după aia mergem la fete. Într-un sat era o femeie vadană și avea doi băieți și o fată. Și fata tare era frumoasă, de frumoasă și era Ileanuța o chema. Și câți fișori erau prin țară, toți veniră să beoșeară. Și Lena se înduplica și la toți le răspundea. Încă nu m-aș marita că-s prea tânără și așa. Și într-o zi s-a aratară pețător de altă țară. Și Constantin, așa mai mic, avea un băiat mai mic, băiat mic, băiat voinic. Dă o mamă pe Lenuța, că de ți-a fi de dânsa dor, doar eu îți rămân fișor. Și într-o fugă mă voi duce, pe Lenuța ți-o ia duce. Și Lena s-a înduplicat pe Lenuța o marită de la noi a doua țară. Și de atunci dă, Doamne, să vie scârbă multă și urgie. Și de atâta răutate mureau oamenii pensate. Și-au murit și trei fișori ai Lenuții frățiori. Și măsa mereu mergea la mormântul și plângea. Constantine, Constantine, pământul nu te primească, groapa afară te izbească. Până tu nu te vei duce pe Lenuța și ea duce. Și într-un am urgit de seară, Constantin ieși afară, cu trupul rece de gheață, galben ca șara la față. Și din gură așa o zis, of tu mândru salașel, fă-te tu un calușel, și tu pânze de pe fișoare, fă-te și înșauatoare. Și pe calul încalicat la Lenuța au plecat. Constantine, Constantine, ce vânt te-a adus la mine? Soră și lanț frat s-a însurat și la nuntă nu te-a chemat, dar eu fiind cam un mansor și ți-s frate mai cu dor, am venit ca să te chem. Constantine, Constantine, de mă chem la bucurie să-mi iau roche vișinie, de mă chem la scârbă dragă să-mi iau rochiță neagră. Ia-ți rochiță vișinie că eu te chem la bucurie. Și pe calul încalicat și la drum eu plecat. Și cum erau alăturea cu codru,
Pădurea marge mea și codru așa zice, alelei minuni mare, cu mere viu, cu mortul tot alăturea cu codru. Auzi, frate Constantine, și vorbesc codri de tine. Lasă soră să vorbească, că eu și cu vorbitul și noi cu călătoritul. Și când aproape să ajung acasă, o zis, soră, eu mă duc înainte ca să-ți deschid porțile, să-ți împlu paharele. Și Constantin la mormânt s-a dus și din gură iar a zis, optu mândru calușel, fă-te iară să lașel. Și tu șeia în șauatoare, fă-te pânză pe pișoare. Și s-a băgat în mormânt. Și Lenuța a ajuns acasă. Porțile stricate rele, de puteai să sai pe ele. Și mă s-a încuiat în casă, în continuu plângea și blastama. Dăm drumul maicuț în casă, că-s Lenuța ta frumoasă. Du-te-n foc și-n câte reale nu ne-am arăt zilele mele, că eu tri fișori am avut și pe toți i-am pus în lut și pe toți i-am pus suglii, Sfântul Dumnezeu mă știe. Dăm drumul maicuț în casă, că-s Lenuța ta frumoasă. Și eu dat drumul în casă și s-o cuprins amândouă și eu povestit Lenuța cum a venit și s-o dus la groapă. Și-o plâns acolo, s-o deschis groapa și-o intrat în pământ. Tăte și s-o termină. Dar de unde știți dumneavoastră cântec? Asta e ca un fel de baladă, cum s-ar spune? E un cântec, ne-l cânta o matușa mea când torșeam, meream sara la șazatoare și torșeam câte o furcă de buș, așa cum e asta ea. Torșeam și e torșeam în furcă de asta și torcând acolo ea ne cânta. Dar este cumva povestea adevărată a lui Ileana? Adevărată, da, adevărată. Și cânticul ăsta are o melodie atât de frumoasă că ea ne-l cânta, dar eu nu mai știu melodia. Dar așa e cum v-am povestit eu. Și dacă vreți, vă mai spun unul, mai scurtuț. Hai, mai spuneți-ne unul acum. Sunt ficior de corturari, ordonanți la un capitan. Capitan o fată avea și pe mine mă iubea, dar părinții nu știa. Și când a fost la liberat, fata cu mine a plecat. Și cum mergeau tot pe cale, fata l-a întrebat pe jale, cu jale, unde sunt curțile tale? Uite colo întrinu ele, ca să vezi tri corturele, așelea-s curțile mele. Și bună ziua, mamă, soacră, n-ai șeava să-mi dai de treabă? Da, de treabă eu ți-o-i da, numai tu dacă îi lua. Bidineaua la stânga și de ocul la dreapta. Cu asta e să ghișești și cu asta e să trăiești. Și din la pui fripți și antricoate am ajuns la găini moarte. De la stivile cu lemne am ajuns să strâng surșele. De la sticla cu parfum am ajuns să stau în fum. Știți că asta mi-a spus-o și mie bunica mea, da? De la Bălăceana. Da, da, uite că asta da, tot un cântec, tot un cântec cu o melodie frumoasă. Tot un cântec, da. Da, ne cântam atunci aceea. Doamna Ioana, da. Eu vă mulțumesc. Să trăiți mâna dumneavoastră, să trăiți mulți ani, să o purtați. Să știți că am suport de Paște, am da. Suport. Vă promit asta și o să-mi aduc aminte ori de câte ori am să îmbracă mașa asta de dumneavoastră și de sufletul bun pe care l-aveți. Și nu mă uitați, m-am mai pomenit câteodată. Vă fac și dedicații. Să rămână. Mulțumesc. Să trăiți. Ia uitați, doamna Ioana, ce gospodine sunt nepoatele cu nora dumneavoastră aici. Ele au și scos din cuptor. Cât am cântat noi acolo, cât am povestit, harnice. Harnice, da. Da. Foarte harnice suntem. Așa ne învăța mătușa. Gospodine. Noi am venit cu ouăle toate încondeiate aici. Dumneavoastră, văd că ați făcut aici și plăcinte. Doamna Marieta, ia spuneți-ne. Am făcut plăcinte. Brânză, cozonacul, nucă. Pasca. Da, ce păscuțe frumoase. Pasca cu brânză, cu stafide, ouțele și aici și-au făcut și găluște. Și găluște. Găluște sau sarmale? Nu, găluște. Găluște, nu? Găluște, ca la noi la Tudereș, găluște de Pascu. Iar în găluște. Ce să le urăm noi acum telespectatorilor emisiunii Un cântec în dar? Poftă bună! Poftă bună și poftiți la Bucovina, dacă vreți să gustați sarmale de-a noastră cu bureț. Îl invităm și pe domnul primar așa să vină la masa de Paște? Îl invitați dumneavoastră, nu? Da. Se face și bal în sat? Da. Mergeți la hora satului? Balul gospodarilor, nu? Da. A, înseamnă că iarăși vin doamne la dumneavoastră să le dați cămăși, nu? Da, vin, fete, și le dau. Și eu le-am dat din șaput, că multe nu dau din șaput.
ascund, nu vreau să vedea, dar eu le-am dat tete. Așa am una care e frumoasă, s-a umplut prin soloneț sau prin parhauț. Dragile mele doamne, eu vă mulțumesc că astăzi ați avut răbdarea ca să ne, să ne prezentați și nouă cum se pregătește o masă de Paște. Bineînțeles, de aici lipsește friptura de miel, dar asta se pregătește, așa, ținând cont că astăzi este Joia Mare. Da. Friptura se face sâmbătă, sâmbătă, nu? Sigur, da. Vreau să ne mai spuneți odată cum vă cheamă pe dumneavoastră. Maria, nepoata cea mare, mătușa. Marieta. Nora cea mică. Nora cea mică, dumneavoastră. Luca, nepoata cea mică. Și doamna Ioana, care astăzi a fost gazda noastră. Da. Ce le spuneți dumneavoastră așa românilor? A multă sănătate să fie și bucurie în țară, să fie un bine, ca să se bucure lumea de viața de azi cât are frumoasă. Eu vă spun așa, înainte, Hristos a înviat. Adevărat. Să aveți parte cu toții de o sărbătoare a Paștelui frumoasă. Cum vă doriți mulțumim, dumneavoastră? Mulțumim. Pe sufletul domniilor voastre. Mulțumim. Și pentru dumneavoastră, un cântec în dar vă dăruim de la emisiunea Un cântec în dar de la Televiziunea Plus din Suceava. Fiți mereu alături de noi pentru că vom petrece frumos clipe minunate, împletite cu cântec și obiceiuri tradiționale de la noi din Bucovina. Rămâneți cu bine, doamna Ioana, să știți că mai venim, mai pe la dumneavoastră. Mai poftim, vă aștept. Vă aștept și veniți când doriți dumneavoastră. Mulțumim, numai bine!